general la importurile temporare pentru reexport. Și atunci mulți agenți economici s-au apucat să facă importul în Bulgaria, în Grecia sau în țările apropiate. Pentru că tot așa, când s-a aplicat, au fost câțiva care au tras niște tunuri și pentru asta la noi, gata, a suspendat legea, ceea ce este un efort financiar foarte, foarte mare. Al doilea, sunt unul care m-am luptat și eu la finanțe pentru rambursarea S-a rezolvat cu taxarea inversă, s-a rezolvat toate problemele. Multe. Toate. Nu toate problemele s-au rezolvat. Nu, toate. Orice import temporar pentru reexport te pune să plătești taxa. Păi da, la care am avea taxare inversă. Dacă am avea, s-a făcut la cereale, s-a făcut la fier vechi, s-a făcut la altele care se făceau niște furtișaguri. Și atunci s-au rezolvat o parte din probleme. Așa le numiți furtișaguri? Hoții cât casa, domnul. Hoții, da. A doua, cu rambursarea înainte. Aici sunt foarte multe riscuri. Adică multe riscuri. Trebuie să fim foarte atenți și de-aia vreau să le atrag colegilor atenția. Deci vin după un an, doi și fac controlul. Și orice mică virgulă care lipsește pe factură, că n-am pus la numărul străzii, că n-a semnat factura de primire, o consideră nevalabilă, îți calculează penalități pentru TVA și atunci a spus așa, dom'le, bine, nu-i valabilă, o rupem, dar statul să dea înapoi TVA-ul și impozitul pe factură. Păi nu, 3 ani mi-a trebuit ca să-ți dea termen 15 zile să se refacă această factură. Vă spun, a fost o luptă pe viață și pe moarte. Într-adevăr, ăsta e un risc, dar până la urmă știți cum e. Da, de acord. There is no free lunch. Problema este să fiți atenți la toate facturile care le primiți, dacă au toate elementele prevăzute în codul de procedură. Asta oricum trebuie să fim atenți, că altfel... Sunt atâtea. Oricum trebuie să fim atenți. Cine îi primește, n-ai. În plus de asta și aici, cu asta, dacă îmi permit, mai aveți ceva de zis? Aveți mare grijă la registrul operatorilor inactivi. Verificați-vă furnizorii periodic și mai mult decât atâta, printați... Noi suntem de vină care cel care îi vinde, al treilea care cumpărăm, dați print screen, suntem noi. Dați print screen la pagina de la ANAF foarte care spune că nu este inactiv, că nu apare în lista inactivilor, pentru că baza aia nu e actualizată și te trezești că astăzi, că el astăzi l-a declarat inactiv, mâine ți emită factură și ANAF-ul trece în bază de-abia peste 2-3-5 săptămâni. Și e o tendință că nici asta nu e suficient, că se duc la furnizorului. Exact, la al treilea. Și, da. Care n-ai cum să-l verifici. Ceea ce l-a făcut pe domnul președinte la ANAF să considere că sunt contundent, că da. Am zis că fac... Pe doamna de la BRD aș vrea să-i o întreb dacă are prevedere, așa cum am lucrat ani de zile cu Citibank, deci odată când clientul îmi deschidea un acreditiv, îmi finanța acreditivul, fără alte garanții, deci business-ul ca atare. Într-adevăr, era un indian care îl analiza NORP, să zice așa, nu discută cu tine și spunea da sau nu. Deci, ceea ce înseamnă finanțarea exportului pe business, nu pe tot felul de garanții, de terenuri, de clădiri și de alte. Mulțumesc. Da, și la BRD e posibil acest lucru, deci în momentul în care, pentru că, sigur, finanțarea acreditivului de export, practic, nu după când s-a deschis. Când s-a deschis. Da, bine, sigur, aici e o chestiune care ține de riscul pe care banca îl apreciază asupra companiei, dar ce pot să vă confirm este că și BRD are o optică nouă vis-a-vis de finanțarea business-ului, nu a garanțiilor, da? E ceea ce cred că majoritatea băncilor din piață încearcă să facă la momentul ăsta. Domnul profesor, îmi permiteți mie o ultimă întrebare către domnul Negreț? Scurtă. V-am ascultat mai devreme apropo de... Spuneți-mi, vă rog frumos, în ultimii, hai să zicem, 5 ani de zile, câte garnituri de tramvai s-au cumpărat în România noi și câte au fost de la dumneavoastră?
Nu, că a fost donată, din câte știu. Deci, ca să fie un răspuns punctual, în momentul de față circulă 6 garnituri de tramvai în Arad, după eforturi considerabile. Investiții în traficul de călători urban s-au făcut, după cum știți, și a ieșit un mare scandal la Cluj, când domnul Boc a încurajat achiziționarea tramvailor second-hand poloneze la un preț mult mai mare decât cel oferit de noi. Ok, vă mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc. Eu am avut onoarea să fiu invitat în fabrica Astra să văd un vagon de ăsta și vă spun sincer, nu sunt ușor de impresionat, am terminat și Politehnica înainte, dar Imperio este chiar un produs de top și am tot plimbat pe toată Europa și chiar e un produs de top. O întrebare foarte scurtă pentru domnul profesor. Stimate domnule profesor, sunteți o voce autorizată, ascultată, respectată în mediul economic în România. Vă rog să ne prezentați părerea dumneavoastră în legătură cu capitalul autohton, că asta era tema discuției noastre de astăzi, dacă capitalul autohton dacă resursele naturale ale țării constituie tot un capital și al cui. Dacă resursele minerale, lemnul, orice ce natural, e un capital, eu cred că e un capital al țării, nu? Și dacă dumneavoastră, deci foarte scurtă întrebare, care este părerea dumneavoastră în legătură cu protecția oarecum acestui capital? Da. Trebuie să vă spun că în 1991 am scris un studiu care a fost și publicat la acea dată și am introdus noțiunea de capital autohton în România, pentru că la acea dată nu se vorbea de așa ceva. Deci eu sunt partizanul capitalului autohton 100%. Dar aici este o chestiune semantică. Eu mă refer la proprietate, la capital în sens de proprietate, assets-uri, în primul rând, iar capitalul, cum dumneavoastră îl prezentați, e un tezaur natural, e un patrimoniu natural. Și din acest punct de vedere pot să vă spun un lucru care poate nu știți. Eu sunt președintele de onoare a Partidului Ecologist Român, deci sunt pentru păstrarea patrimoniului și am scrieri foarte multe pe această temă. Eu cred că singura șansă pe care România o are în viitor este ca să-și valorifice acest patrimoniu care este de resurse. Resurse începând de la minerale până la umane. Ideea mea este următoarea, ca să vă răspund direct, că România pierde foarte mult, de vreo 150 de ani, datele statistice pe care le avem pot fi recuperate, cu 150 de ani, pentru că România n-a reușit niciodată să-și valorifice acest patrimoniu la media europeană. Deci suntem tot timpul sub medie. Asta ce înseamnă? Că, pe de o parte, produce valoare adăugată sau plus valoare, cum se zicea înainte, sub media europeană, deci suntem, prin definiție, o țară de mâna a doua sau subdezvoltată a Europei, iar ca să mă refer la ceea ce spuneați dumneavoastră, și eu n-am vrut să discutăm pe tema asta, că nu e tema seminarului, dumneavoastră să discutați, pot să vă spun și altceva, că pericolul cel mai mare este că această valoare adăugată, produsă sub media europeană, nici nu mai capitalizăm intern. Se capitalizează în altă parte. Deci, din acest punct de vedere, eu cred că România se află într-un mare pericol în acest moment și că trebuie o schimbare radicală de strategie economică și de management guvernamental, plecând la necesitatea valorificării resurselor în interesul acestui popor. Pentru că pe lângă economia europeană și piața unică, mai e încă ceva, e economia României și piața românească și noi suntem și actori și români pe această piață. Deci nu sunt nici naționaliști șovini, nu sunt nici nu știu cum, să mai zice astfel, dar militez pentru renunțarea la această, aș spune eu, la această obtuzitate pe care o avem în strategia economică de a crede că suntem la mâna capitalului străin. Capitalul străin e necesar sub toate formele, de la know-how până la bursă și altele, dar
dacă acest capital străin este lăsat să depășească o anumită limită, care în alte țări nu trece peste 50%, atunci vom deveni o țară pe care eu o numesc în scrierile mele de neocolonialism. Și vă spun și de ce. Pentru că, prin definiția clasică a neocolonialismului, există 3 elemente care caracterizează o țară în situația asta. În primul rând, faptul că e dependentă peste 50% de o direcție unică, cum erau țările coloniale față de metropolă, noi suntem 70% față de 3 piețe din Europa. În al doilea rând, că nu are capital propriu, autohton, noi nu prea avem. Iar ca să fiu și mai critic și răutăcios, din acest capital pe care noi îl numim capital autohton, doar o mică parte e capital creat prin relații de piață. Restul e creat prin relații clientelare cu bugetul statului. Și în al treilea rând, că nu suntem capabili să ne valorificăm resursele proprii, devenind o economie de tip monoproductiv, să zicem așa. Ce facem noi? Noi suntem o economie de tip manufacturier, pentru că cercetarea, dezvoltarea, care este astăzi cea mai mare creatoare de valoare adăugată, nu există în România. Ne lăudăm cu Dacia, Dacia nu e un produs românesc. El este manufacturat în România, dar e conceput și marketizat de străini. Deci m-ați pus într-o situație dificilă de a-mi dezvălui adevăratele mele gânduri, dar o să vă mai spun un gând care l-am în încheierea acestei dezbateri, pe care eu o consider extrem de interesantă, cred că și pentru dumneavoastră. Vedeți, am discutat astfel de fel de lucruri, începând de la TVA, ori de la ce face Ministerul, de la ce face președinția, dar n-am discutat un lucru, că singura șansă ca să avem un export mai mare e relația dintre calitate și preț a produselor noastre. Asta ce înseamnă? Că trebuie depuse eforturi foarte mari în ceea ce înseamnă produsul sau serviciu, nu conjunctura. Ori noi azi lucrăm pe conjunctură. Prețul mic al forței de muncă e conjunctural. El nu se va mai menține mult timp. Și al doilea, cursul. Cursul ne ajută. Când vom trece la euro, atunci va fi momentul adevărului. Deci efortul trebuie făcut și la cei care au rezultate, care muncesc, care exportă, dacă vrem să creștem, iar la cei care încă n-au ajuns pe piață trebuie să învețe că așa ceva trebuie făcut. Pentru că altfel putem să trăim mai bine. Peste 20 de ani România se va trăi mai bine ca acum. Eu vă garantez cine o să mai fie dintre noi. Și o să vedeți că în loc de o sticlă cu apă vom bea 2. Și vom zice că trăim mai bine. Dar decalajul nostru față de ceilalți va fi la fel de mare, dacă nu și mai mare. Asta e problema noastră, este diferențele. Putem să discutăm mult, dar din păcate timpul a trecut. Organizatorii ne invită la un cocktail, mi se pare că e la etajul superior. Eu mulțumesc celor care mi-a făcut onoarea ca să fiu la această masă. Dumneavoastră, în primul rând, pentru că m-ați învățat foarte multe lucruri azi, plec cu un bagaj de cunoștințe mult îmbunătățit din ce am aflat, din ce am văzut și urez cursului de guvernare și Camerei de Comerț să continue această serie de discuții pe teme care nimeni până acum nu le-a luat în serios în dezbatere publică. Asta e meritul acestui jurnal, curs de economie. Are priorități în abordarea unor teme care sunt de mare importanță azi în România. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc o zi bună.